Astăzi o să facem șnițele. Deodată ce suntem pe carantină, noi nu avem voie să părăsim cinta casei și a orașului. Deci, numai cu foi de la muncă. Așa că stăm acasă, că e cel mai bine să stăm acasă. Vă propun această variantă pentru că e cel mai bine despre noi. Să nu ne îmbolnăvim. Și sfatul meu, nu mai ieșiți în aglomerație, pentru că mulți români, eu mă refer la românii mei, aici în Franța se respectă regulile, aici acolo nu, încă nu se respectă. Foarte mulți, din ce în ce mai mulți bolnavi. Dragii mei, sfatul meu este să stați acasă, să nu mai circulați, pentru că nu aveți ce faceți în oraș sau în alte locuri pe care noi nu trebuie să le vizităm. Nu mai primiți acasă vizitatori, rude, prieteni sau multe altora, pentru că nu se știe dacă sunt bine sau nu. Poate unii dintre ei poartă acel virus. Aveți în primul rând și copii. Nu gândiți-vă la copiii voștri. Stați acasă. Sfatul meu, prietene, stați acasă. Cel mai bine să stați acasă. Dacă aveți de dus la muncă, mergeți la muncă și acasă. Și încă ceva, protejați-vă când mergeți și la serviciu. Pentru că nu se știe ce se întâmplă pe parcurs. Ok. Dacă vreți să luați ca atare, sfatul meu e foarte ok. Dacă nu, e problema voastră. Dar uite așa, o să ne îmbolnăvim și multe cazuri o să fie. Deci noi nu o să scăpăm de virusul ăsta dacă noi nu luptăm pentru noi. Bun. Dragii mei, azi vreau că e weekend și suntem acasă. Vreau ca să... Mi-am propus, adică azi să-mi fac șnițele. Dragii mei, o salată orientală. N-am mai mâncat de mult și este foarte bună. Și nu mai vreau să mai fac mâncăruri justificate și multe alte. Nu, mâncăm ce de dă Domnul. Nu ne mai lăfăim în mâncăruri, în bani, că viața este scumpă. Bun. Deci mi-am propus azi ca să fac șnițele. O salată orientală și vreau să pun un pic de maioneză, deci noi nu ținem post. Pentru că nu putem, dar încercăm să fim mai buni, să nu jurăm, să nu facem alte minunății în fața lui Dumnezeu, pentru că e problema că nu e păcat ce bagi în gură, ce scoți din gură. Bun. Dragii mei, deci părerea mea este că trebuie să ne unim forțele și să trecem peste nenorocirea asta. Dacă noi nu luptăm, nu o să scăpăm veci de acest virus. Bun. Hai să-mi pregătesc, am pregătit terenul și acum le punem la prăjit. Ok. Dragii mei, cum v-am spus și vă repet, nu-i de glumă, nu-i de joacă acest virus. Deci, spălați-vă pe mâini cât necesită nevoile. Nu fugiți de apă. Apa este foarte bună și săpună. Spectacol de alcool, spirit și totul ce conține alcool este foarte bun. Deci așa ne protejăm noi. Și dezinfectați în casă, nu intrați încălzați în casă pentru că o să răspătim microbii. Spălați dacă aveți parchet sau ce aveți în casă, dezinfectați toaleta, pardon, și tot ce, dacă aveți baie și tot ce aveți în incinta casei. Nu e de joacă. Dacă credeți că e o joacă,
O să vă, adică o să vă pare rău. Dacă voi nu respectați regulile. Asta e pentru voi. Bun, noi aici în Franța noi respectăm și mulțumim Dumnezeu că avem potențialul de a fi oameni și respectăm tot ce e necesar, pentru că e spre binele nostru. Aici este, nu vezi unul rar pe stradă, toți stau pe cameră, acasă, cum vă ziceam. Deci, mă îngrozește ce se întâmplă în România, dragii mei, sunteți penibili, nu puteți să stați acasă pentru că ce? Stați acasă, mergeți la magazine, vă cumpărați ce e necesar și acasă, că nu vă omoară nimeni sau nu muriți dacă stați în casă. E spre bine voi, așa o să vă feriți de acest virus. Și mai ales, dacă aveți copii acasă, protejați-i. Voi dacă mergeți în locuri pe care nu necesită obligațiile, nu aveți ce căuta acolo, trebuie să stați acasă că îmbolnăviți pe cei dragi vouă. Dacă vreți să înțelegeți, dacă nu, faceți cum credeți. Nu o să scăpăm niciodată de acest virus dacă noi nu luptăm. Bun. Deci, cum vă spuneam azi, lăsăm asta. Deci, fiecare sunteți inconștienți, trebuie să știți că nu e de glumă. Bun. Deci, azi vreau să fac șnițele și, cum v-am mai spus, o salată orientală. Mâncăm și mâncare mai ușoară, pentru că și așa ne-am îngrășat. Vrem să mai bine, că știțele, bine, că sunt ușoare. Este de piept de pui, nu e de carne de porc, nu e... Bine. Și mâncăm foarte multe fructe. Deci nouă nu ne lipsește fructele de pe masă. Foarte multe, deci necesită vitamine, calciu și multe alte. Și lapte, brânză, mâncați, ouă, ce conține calciu. Avem nevoie de vitamine, de calciu, ca să ne mențină imunitatea. Dacă ne scade imunitatea, ne ducem, dragii mei. Bun. Nu știu cât de adevărat și știrile astea aveți cum... Nu, pe parte sunt adevărate, pe parte nu știu. Mai și ca să ofensează, nu ofensează, zis între ghilimele, te sperii așa, te pune așa pe jas și intri în panică, dar e și adevărat, pentru că mulți oameni nu știu, că nu sunt în România ca să știu ce se întâmplă acolo și nu mi-aș dori. Deocamdată stau pe poziția mea că e mai bine pentru mine și pentru familia mea, dar chiar dacă sunt sănătoasă, nu port acel virus și eu dacă vin în România, automat mă bagă pe carantină și sau la domiciliu și n-am făcut nimic, adică s-a dus concediul meu 2 săptămâni și dacă Doamne ferește, să zicem Doamne, să nu vorbesc năpă, dar să fiu cu virusul ăla, eu nu mai văd Franța momentan. Așa că stau aici, că stau bine și nu vreau să, chiar dacă Doamne ferește să am ăla, să-mi îmbolnăvesc și pe alții. Așa că stau aici, că stau bine. Dacă era bine, veneam în țară. Dacă virusul ăsta nu am, n-am ce căuta în țară. Stau acasă, că stau bine. Deocamdată noi muncim, avem de muncă, mulțumesc lui Dumnezeu. Așa. Deocamdată noi avem de muncă, că noi suntem în agroalimentar, și asta noi muncim deocamdată. Dar, în schimb, toate magazinele sunt închise.
cluburi, restaurante, tot ce se leagă de astea. Nu vezi un magazin deschis decât ce de alimentar. Și în magazine nu intră decât o persoană și maxim 3 persoane intră în magazin. Fiți atenți! Mai nou, eu când intru, merg în oraș la muncă, mă protejez, port mască, mănuși și nu ies fără mănuși. Pentru că pun mâna pe o clanță, pe o aia, nu știu cum mă pune, noi luăm microbul și îl răspândăm. Și eu vă sfătuiesc și pe voi să luați mănuși. Orice fel de mănuși, dar să fie mănuși chirurgicale sau aia. Deci eu port așa ceva. Pentru că să nu iau microbul. Așa că măști și spălați-vă pe mâini foarte des. Foarte des și dezinfectați-vă pe mâini, e cel mai important, dacă vreți să fiți sănătoși. Așa, noi facem mâncarea, curățenie este dezinfectator, așa că stăm, facem mâncare, uităm la un film, avem telefoane, avem televizor, deci nu trebuie să ieșim neapărat. Dar tot că e necesară să ieși la aer, să mai facem și sport. Dar deocamdată stăm acasă 14 zile și după 14 zile o să vedem ce și cum să mai ieșim pe marginea lacului, să mergem pe unde nu sunt oameni aglomerați și să mai luăm aer. Bine, până la muncă și acasă și mai mergem cu mașina și nu prea stăm afară. Mai ieșim, mai deschidem geamul, mai ieșim până la ușă, pe geam, dăm, doar atât. Problema e că dacă noi nu ne păstrăm, cine să ne păstreze? Dumnezeu îți dă, dar nu facă distraiți ca să zicem, că noi nu respectăm regulile. Asta e, dragii mei. Așa că părerea mea este stăm acasă cel mai bine. Bun, dragii mei, vreau să vă țin așa prea mult azi, nu vreau să fac un vlog de nu știu cât, că vă știți cel mai bine, nu trebuie să vă dau eu sfaturi, dar părerea mea, fiecare trebuie să ne spune, să avem câte părere, ca să fim sănătoși. Dacă noi nu ne protejăm, nu avem altă soluție. Trebuie să scăpăm de virusul ăsta ca să putem să fim normali cum a fost până acum. Acum depinde de voi, cei de acasă, din România, din toate, pe toată planeta, pe tot trebuie să fim conștienți. Dar unii nu respectă, că așa sunt oamenii, dar când o fi groasă, atunci o să-și plângă în pumni pentru că nu au vrut să asculte autoritățile. Ce să le facă? Dar uite că ne îmbolnăvim, uite așa ne îmbolnăvim și răspândim virusul și nu o să... Aia și încă ceva, oamenii în vârstă, să stea acasă, că nu-i calcă dacă stau în casă. Pentru că
mulți o să decedeze, să moară. Pentru că au imunitatea scăzută, sunt bolnavi, au probleme de sănătate, cum e diabetul, cum e cancerul, cum e toate ce aparțin de... Așa că sfatul meu, stați acasă, dragi pensionari. Dacă vreți să trăiți. Că vreți să vă duceți la locul vostru, e problema voastră, că nu vă ține nimeni. Că vreți v-a săturat de viață, ce să vă zic. Bun. Dragii mei, cam azi, atât a fost pentru azi, pentru că nu vreau să dau sfaturi nimănui, doar așa am intrat, așa am făcut un vlog pentru să vă susțin și să vă spun părerea mea, să fiți mai buni, întoarceți-vă cu fața către Dumnezeu, pe cel mai bun, și feriți-vă de pericole. Dacă vreți să fiți bine. Dacă nu, voi decizia voastră și n-am ce să vă spun. Vă doresc multă sănătate, dragii mei. Țineți cont de tot ce e necesar. Respectați regulile, stați acasă, spălați-vă pe mâini, fiți mai buni și să trecem peste problema asta cu brigo. Vă pup și vă doresc un weekend cât de minunat!